Salutări! Acum vă fac un video de curățire de atacuri psihice. Chiar dacă voi le-ați primit sau voi ați primit. Ce înseamnă să numesc atacuri psihice? Atacurile psihice se mai numesc și ritualurile, cum la noi se cheamă vrajă, da? Blestemuri, care la voi ajung în formă de cuvânt, el e ca atac și intrând în aura voastră. Blestemul are și puterea de a tăia, așa spunem, și pot să ajungă în aură și să-ți facă rău la nivel fizic. Blestemurile, asta e una, dar vrăjile la noi, cum se cheamă, ritualurile care am vorbit zilele astea, că cineva se duce la cineva care e în domeniul dat, așa spunem de magie neagră, ce face? Omul ăla îi spune, iată cum am avut eu cerință, când eu cerut să-i fac un ritual de dragoste. Automat, persoana dată care face, activează un duh negativ care se ducă să posedeze persoana aceea ca să facă și ei și doresc, așa spunem, cine o cerut ritualul. Da? Și asta se cheamă a fi posedat de un suflet, un duh negativ. De un drac la noi se cheamă, demoni. Da? Și dacă demonul ăla intră în corp, e că atunci sunt probleme, fetele, băieții. Da? Și eu vă dau pur și simplu o vindecare pentru că chiar dacă v-a fost careva atac psihic făcut, nu importă, o scurăți, dacă o să repetați mai multe ori, o scurăți și mai profund, asta e chiar de curățirea numii de așa ceva. Ok? E important să spuneți că accept și o vindecare, este vindecare în prezentă, cum vedeți, și iată eu încă o să vă arăt cum se vindecă. Da. Ok, tu închid ochișori, Taniușa. Bun, ne arată pe baza la mamta, las corpul liber, să vă dați duși înapoi, uitați-vă cum corpul se mișcă, nu se mișcă. Asta liber. Unde te duci? Într-o parte? Înapoi? Și îi las duc înapoi? În dreapta mai mult. În dreapta te duci. Ok, e bun. Acum unde te duci? Înainte. E bun. E las corpul liber? Să vadă dacă se mișcă. Iată că se duce corpul. Dacă vedeți, corpul vine în față. Spiritul vrea să dar te miști. Vezi că te miști în corpul înapoi și înainte. Schide ochii. Înseamnă că tu ai asimilat atacuri psihice și de la mama și de la tata. Ok? Înseamnă că pe două neamuri. Ori ne arată la tata au fost blestemuri, dar la mama chiar parcă știi să nu-i meargă. E ca și mi-arată. Adică chiar făcut cu mi-arată găină. Wow! Ba bine, nu importă. Ok, atunci îmi dai permisiunea să fac indicarea. Rog ca Dumnezeu ori și tu, care i-ai atacat la aura ta, care i-ai atacat chiar de la nivel de neam, de ADN și luat de pământul unde te-ai născut, unde ești născută? În Moldova. Ok, Moldova și sat sau? Ba, nu, poate nu vrei. Ok. Nu e problemă. Că să trimit o mare vindecare la pământul vostru, ne arată o gradă în partea stângă, să fie curățit, chiar ne arată de o femeie, să fie dus la lumina Creatorului și scos chiar și la lumină sufletul mamta. Și orice încă duh care este atacat chiar și la poartă, rog ca Dumnezeu să cureți pământul și să ducă că e periculos să ai casă și să-și posedut casa și orice mi arată portal care este pe pământul vostru, să fie curățit și orice lucru care își ție, mi arată să o transmis ca de la femeie, de la mamă la fată, de la femeie și la sora ta să fie vindecat și dacă să ai nepoțele și tu fetiță să fie curățit la tot nivelul, că tu poți să trăiești. Și eu dau comanda în mine că chiar dacă voi v-ați învățat că este un lucru normal, nu, că Dumnezeu scureță sistema voastră, scureță sufletul tău de partea aceea și de memoriile care Duhul ăsta le-a pus în tine. Este ok? Le-a implementat ca sistem, ca convinții limitante și vine ca hrană, că tu trebuie să-l hrănești, să fie completat, nu, că energia ta e a ta, de să fie anulat, completat, conclus, închis la 100%. Că și fac duhurile negative, intră să atacă în voi și să hrănesc din energia voastră, plus că conduci corpul vostru. Normal că în corpul vostru și faci tot și Tania, să ridic, să-mi spui gât? Ok, tu să ne respiri. Ok, când era și bunica să scoatem, tot știuda și furia care vine între vecini, că s-o sfădi. Și că vezi să începe de la sfadă, că ea că tu nu trăiești mai bine sau ai papucul ne arată încălțăminte, că parcă și că din cauza la asta s-o sfădi. Și că s-o duc, ok, bun, respiră că nu vrea să nu știu. Eu rog ca pungă, cu puterea de a vindeca și de a curăți duhurile care chiar staniante și s-au luat corpul alții și cred că e corpul lor, dă o comandă și dă o comandă la sufletul ăsta antic să iasă, că asta e doi. Și asta e comanda mea și rog ca Dumnezeu să trimată îngerul 100% de lumină ca să curețe chiar și pieptul și din plămânii tăi mi arată tot suferința, toată durerea care îi atras-o din cauză la ok, că nu se duce. Foarte bine. Respiră și rog ca Dumnezeu să deschidă canalul de lumină, să facă o cascadă de lumină albă, de protecție de Arhanghel Mihail în prejurul tău, că de azi înainte orice rămănință și de toxini și de informații să fie toate scoase din tine și Arhanghel Gabriel să le vindece. Să
să emani energia ta de lumină și să te ridici de lumină. De azi înainte nu mai e nevoie și chiar dacă ești făcut să fie dizolvate toate, chiar și curățită aura ta și curățită și a neamului, mamei, tatălui și a neamului, ca copiii tăi să fie ridicați în lumină și tu tot în numele Tatălui și a Fiului și a Duh. Ia cam s-a dus, s-a ridicat, s-a ușurat în piept? Ce faci? Te amețești o leacă? Ți-a fost omul? Ești bine? Mă mănâncă. Te mănâncă, ok. Încă tălchele mușnii ne arată că pământul să-l curățăm. Te duci înapoi, să-mi duci Da, înapoi? da. Uitați-vă, lasă-mă oare corp mai tare să vedem dacă... Mă tem să nu chic. Nu, hai pe țân. Uitați-vă cum ești duși înapoi, vedeți? Eu sunt încălțit nu chic. Că te ridic, ok. Hai că nu știu treabă. Deci să facem să trăiască. Sufletul tău poți trăiască fără învini vrăj, fără durere. Poți trăiască fără să atragă lucrurile astea, fără să fie atacat energetic de alte duhuri, chiar dacă s-o deprins așa. Și corpul tău e a tău și spiritul tău să iei control total de corpul ăsta, de toate celulele chiar și nervoase, fără ca să dai voi la alt duh. Și chiar dacă lumea grăiește sau face, că tu ești, vine neutră, că curăți aura ta, și vă cristalină, adică neutralizează tot și oricine trimite încoace, îți duci înapoi miliarde. Ok, e cam supărnit. Ești ok? Zi-ne râde așa? Tare, da. Sufletul să râde. E cam nu se ridică energie jos, sunt? Sunt. Ok, ia închide ochii. Lasă-mi corpul liber, nu te duci înapoi sau vii la mine? Lasă-l pitițân, lasă-l ducă, lasă-l ducă să vadă oameni. Ia uitați-vă cum corpul vine la mine. Și iau te stau cu mâinile, hai mai vin mai tare? Ok, bravo. E ca nu spiritul s-o curățit. El la căpșor, vedem, informația s-a dus, stai liberă. Lasă, vii încoace sau stai fixă? Vii încoace. Ok, e bun. Respiră, tu știi și ești având toate lucrurile date și poți trăiești chiar în energia ta, fără să asimilezi energia altcuiva. Închid aură eu puterea mea. Ok, foarte bine. S-a ușurat, așa? Vezi mai multă lumină? Trezezi mai multă lumină. Te-a muiat? M-am muiat tare. Ce să mă stăt eu. Da, muiat plăcut, așa. Ok. Parcă vă trecut sât, așa, știu. Da. Eu m-am obosit o leacă. La noi este ora 9 și noi filmăm. Ok. Vă ajunge, spuneți, accept vindecarea dată și la voi o scureță, iată, anume de atacuri psihice. Scureță că funcționează, pentru că energia nu are nici timp, nici distanță. Ceea ce este la noi pe Pământ. În univers nu există, este doar spațiu. Și energia este multidimensională, așa că eu vă urez succes, ascultați-mă, urmăriți-mă și cu mare drag. Transmiteți videourile date. Cât mai mult o scondizați, cu atât normal că Dumnezeu vă întoarce energia înapoi în formă de ceea ce aveți necesitatea voi. Succes mare, multă iubire și multă lumină!